Fluturele. Era odată un om care iubea toate creaturile vii de pe pământ, păsări, insecte, animale. Într-o zi, mergând printr-o pădure, găsi o crisalidă de fluture. Hotărâ să o ia acasă pentru a vedea minunata transformare a acesteia în fluture. Zilele treceau una după alta. În cea de-a 7-a zi apăru o mică deschizătură. Omul se așeză și urmări timp de câteva ore cum fluturele se lupta să iasă. Apoi, deodată, se opri. Părea că nu mai poate face nimic. Omul decise să ajute fluturele, așa că luă o foarfecă și despică învelișul. Fluturele ieși imediat, dar avea corpul nedezvoltat și aripile mici și fragile. Omul continuă să urmărească fluturele, așteptându-se ca în orice moment acesta să-și întindă aripile și să zboare, dar nu se întâmpla nimic. Fluturele își petrecu restul vieții tărându-și micul corp și aripile mici și transparente. Niciodată n-a putut zbura. În bunătatea lui, omul a vrut să-i ușureze lupta bietului fluture, dar el nu a înțeles că greșește, curmând această luptă pe care fluturele trebuia să o poarte în mod natural pentru a ieși din crisalidă prin îngusta deschizătură. Aceasta era calea firească pentru el. Morala: uneori, pentru a deveni mai puternici, este nevoie să ne confruntăm cu anumite obstacole din viața noastră. Dacă reușim să le depășim și învingem, vom putea zbura spre cele mai înalte și frumoase vise ale noastre.